Bulevardul 21 decembrie 1989 din Cluj-Napoca este unul dintre cele mai moderne din România. A fost adus la cele mai înalte standarde europene atât pentru traficul auto și autobuze, pentru pietoni și bicicliști. De fapt, stop! La ultima categorie, realitatea nu este chiar așa, pentru că zilnic vedem situații de conflict, cum este aceasta, între bicicliști și traficul auto sau chiar cel pietonal. Manualele de specialitate ne spun că pe astfel de bulevarde este obligatoriu ca pistele velo să fie delimitate de restul traficului, adică să nu însemne un simplu marcaj colorat pe aceeași bandă pe unde circulă autobuze și autoturisme. Problema nu este doar la Cluj, ci și în viitorul masterplan velo al capitalei. Așa că hai să depășim granițele țării la exemple de bune practici din străinătate. În ultima călătorie în Nisa am găsit o regenerare